ați revenit în lumea lui Easy! Ha, ha! Ce fericită sunt! Ha! Mod! Unde ești? Ah! Mod! Ha, ha! Vino încoace! Am primit o scrisoare de la prietena noastră, Smaranda. Vrea să știe literele alfabetului. Tu le știi? Eu le știu. Hai să o învățăm și pe ea. Și pe toți prietenii noștri. Ce zici? Ha! O să începem cu primele 3 litere din alfabet. Litera A, litera B și litera C. Ha! Pe A am desenat-o afară, în iarbă. B, ha, stă într-o barcă. Și C e un copac. Ha! Ha! Mod, avem nevoie de niște prieteni să ne ajute să învățăm literele. Îi chem tu? Ha! Așa. Sunt mai multe cuvinte care încep cu litera A. Cum ar fi A de la albină. Bzz. Albinele sunt insecte micuțe care zboară din floare în floare și fac miere. Bzz. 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 Ha! Sunt rapide așa, zboară repede, repede. Mai era ceva așa, țepos. Au! Ha! Un arici. Ha! Aricii sunt animăluțe mici, țepoase, rostogolicioase și câteodată somnoroase. Orici, pogonici. Ha! A de la albină, A de la arici și A de la avion de hârtie. Ha? Așa. Acum să trecem la litera B. Iată, e grăsuță. Ha? B de la broască. Quack, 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 quack. B de la broască. Broaștele sunt mici și trăiesc în apă. Și țopăie. Ha! Quack. Ha! B de la buburuză. Ruză, buburuză. B de la broască, B de la buburuză, și B de la bulionul pe care îl pune Mod în ciorbă. Oh-oh! A căzut! Așa. Să trecem la litera C. C de la... C de la... caiet. Caietul este ceva din hârtie, seamănă cu o carte și poți scrie în el sau desena. C de la mai ce? De la C de la clov. Clov
personaj simpatic pe care îl găsești la circ și care te face să râzi cu gura până la urechi. Să recapitulăm. A de la albină. Mult. Ce-i ăla? Stați puțin. A de la albină, arici și avion. B de la broască, buburuză și bulion. Și C de la caiet, clov și castron. Bravo, Mod! Acestea au fost primele 3 litere din alfabet. A, B și C. Sau A, B, C. Rămâneți cu noi sau, mai bine spus, vă invităm să fiți alături de noi ca să învățăm tot alfabetul. Tot. Bravo, Mod! Ne-am descurcat foarte bine. Hai că mă gâdil, Mod, mă gâdil. Încă filmăm. Bine, la revedere!